Cercetătorii de la universitățile New Mexico și California din Statele Unite au lansat un studiu în care afirmă posibila existența unei lumi paralele. Este lumea de apoi, cea pomenită în Biblie? Este locul în care ne ducem după ce murim fizic în lumea asta? Francis Ian Racine, profesor la Departamentul de Fizică al Universității New Mexico din Statele Unite și unul dintre autorii lucrării publicate în revista Physical Review Letters, afirmă că această lume invizibilă de particule noi, care sunt toate copii ale particulelor cunoscute, ar exista alături de noi. În practică, această simetrie de scalare ar putea fi realizată doar prin includerea unei lumini oglindă în model, un univers paralel cu particule noi care sunt toate niște copii ale particulelor cunoscute, a spus cercetătorul, citare Forbes. Potrivit expertului, ideea unei lumini oglindă apărând pentru prima dată în anii 90, dar ea nu a fost recunoscută anterior ca o potențială soluție la problema constantei Hubble. Este această realitate paralelă, acest nou univers, o lume cu care nu putem interacționa, sau este lumea de apoi, cea pomenită în Biblie? Este locul în care ne ducem după ce murim fizic în lumea asta? Cercetătorii ezită să se pronunțe. Nu exclud însă existența unei comunicări între cele două universuri. Ei spun că orice mențiune despre universul paralel ar trebui să fie una prudentă, dar este totuși foarte interesantă. Da, pare o nebunie la prima vedere, dar astfel de lumini oglindă o literatură vastă în fizică, într-un context complet diferit, deoarece ele pot ajuta la rezolvarea problemelor importante din fizica particulelor. Munca noastră ne permite să legăm pentru prima dată această literatură largă de o problemă importantă din cosmologie, a mai declarat cercetătorul. Nu este pentru prima dată când se vorbește de existența unui univers paralel în care timpul curge înapoi. Experții de la Institutul Perimeter pentru Fizică Teoretică din Ontario, Canada, afirmă existența unui univers paralel geamăn cu cel cunoscut în prezent, dar care se deplasează înapoi în timp. Teoria incredibilă a fost lansată într-o lucrare publicată în martie 2022 în revista Annals of Physics. Potrivit Life Science, care citează lucrarea științifică, această teorie ar putea fi explica materia întunecată și inflația cosmică. Universul de dinainte de Big Bang și universul de după acest eveniment cosmic ar putea fi privite ca o pereche univers-antiunivers, apărând direct în era fierbinte dominată de radiații pe care o observăm în trecutul nostru, afirmă experții. Cercetătorii au identificat un set de simetrii fundamentale în natură, astfel cele mai importante trei simetrii sunt sarcina, paritatea și timpul. Experții au propus extinderea acestei simetrii combinate la nivelul întregului univers, astfel pentru a păstra simetria în întregul cosmos, trebuie să existe și un alt cosmos având o imagine oglindă care ar merge înapoi în timp. Life Science comentează că dacă teoria existenței unui univers paralel în care timpul curge înapoi se confirmă, ar însemna că materia întunecată nu este atât de misterioasă, este doar o nouă aromă a unei particule fantomatice denumită neutrino, care poate exista doar în acest tip de univers. Iar teoria ar implica faptul că nu ar mai avea nevoie de o perioadă de inflație care a extins rapid dimensiunea cosmosului timpuriu la scurt timp după Big Bang. Luate împreună, cele două universuri se supun simetriei propuse, însă experții susțin că omenirea nu ar avea niciodată acces la geamănul nostru, pentru că acest univers paralel există în spatele Big Bang-ului nostru, înainte de începutul cosmosului pe care îl știm. Oamenii de știință au estimat că Pământul are o vechime mai mare sau mai mică de 4,5 miliarde de ani, precedând chiar existența umană. Într-adevăr, există mult mai multe de învățat despre planeta noastră de origine decât ceea ce am fost învățați în școli. Deci, atunci când a apărut online o fotografie cu o gheară de pasăre neobișnuit de masivă, oamenii nu au putut să nu fie uimiți de ea. Gheara uriașă a fost descoperită de membrii Societății de Speologie din Noua Zeelandă în 1987. Experții treceau prin sistemele de peștere ale muntelui Owen din Noua Zeelandă când au dezgropat o descoperire uluitoare. Era o gheară care părea să aparțină unui dinozaur și, spre surprinderea lor, încă mai avea mușchii și țesuturile pielii aștașate la ea. Mai târziu au aflat că talonul misterios aparținea unei specii de păsări dispărute numite moa. Născute în Noua Zeelandă, moașii, din păcate, au dispărut cu aproximativ 700 până la 800 de ani în urmă. Deci arheologii au susținut că gheara mumificată de moa trebuie să fie avut peste 3300 de ani vechime. Linia moa a început cel mai probabil cu aproximativ 80 de milioane de ani în urmă pe vechiul supercontinent Gondwana.
Derivat din cuvântul polinezian pentru păsări, moasurile erau alcătuite din 3 familii, 6 genuri și 9 specii. Aceste specii au avut dimensiuni variate, unele aveau dimensiunea unui curcan, în timp ce altele erau mai mari decât un struț. Dintre cele 9 specii, cele mai mari 2 aveau o înălțime de aproximativ 3,6 metri și o greutate de aproximativ 230 de kilograme. Moasa a fost cel mai mare animal terestru și erbivor care a dominat pădurile din Noua Zeelandă. Înainte de sosirea umană, singurul lor prădător era vulturul Hast. Între timp, sosirea polinezienilor, în special a maorilor, datează de la începutul anilor 1300. Mulți oameni de știință au susținut că dispariția lor se datorează în principal vânătorii și reducerii habitatului. Aparent, Trevor Wadley, un paleozoolog cunoscut pentru cercetările sale extinse asupra Moa, a fost de acord cu această prezumție. Concluzia inevitabilă este că aceste păsări nu erau senescente, mai degrabă erau populații robuste și sănătoase atunci când oamenii l-au întâlnit și au terminat-o. Dar orice ar fi dus la apariția acestor specii, rămășițelor trebuie să ne servească drept memento pentru a proteja alte specii pe cale de dispariție. Columbia a prezentat în premieră imagini cu galionul San Jose, realizate cu ajutorul unor echipamente de ultimă generație. Nava găsită de robotul subacvatic Remus și Asemi ar avea la bord lingouri de aur și argint, dar și smaralde, care împreună valorează peste 17 miliarde de dolari. Fotografiile au fost realizate la adâncimea de peste 950 de metri. Noile imagini prezintă mai clar comorile aflate la bordul navei, cum ar fi lingouri și monezi de aur, tunuri fabricate în Sevilla în 1665 sau servicii intacte de veselă provenite din China. Galionul San Jose, cu 600 de marinari la bord, a dispărut în zona coastelor Cartagenei pe data de 8 iunie 1708. Corabia plină cu aur și argint din lumea nouă făcea parte dintr-un convoi de 3 galioane și 14 nave de mărfuri care plecaseră din portul Portobello, Cartagena, către Europa. Comoara aflată la bordul ei urma să finanțeze războiul secesiunii spaniole între 1701 și 1712. Galionul San Jose, principala navă a flotei regelui Filip al V-lea, ar fi fost interceptată de mai multe nave britanice care ar fi atacat-o. Nava s-ar fi scufundat în urma exploziei magaziei de praf de pușcă. De atunci, locul naufragiului a rămas un mister în ciuda eforturilor a sute de căutători de comori care au cercetat coastele Columbiei fără succes. Asta până la misiunea robotului autonom submarin, care a reușit în 2015 să găsească epava la peste 600 de metri adâncime, într-un loc menținut secret până acum în apropierea insulei Corales de Rosario, în largul Cartagenei. Nava a fost identificată datorită tunurilor sale de bronz unice pe care erau gravați delfini. Dreptul de proprietate asupra navei a fost dezbătut de-a lungul timpului. Spania susține că nava și comorile de la bord îi aparțin, întrucât nava aparținea statului spaniol atunci când a fost scufundată și este protejată de regulile ONU. Columbia respinge, bineînțeles, această variantă și susține că aceste comori îi aparțin. În plus, președintele columbian Iván Duque a anunțat descoperirea a 2 epave noi în apropierea galionului, care ar proveni din perioada războiului de independență portat de Columbia cu Spania în urmă cu aproximativ 200.